Auzi pe ea, bă. Auzi pe ea. Dar oprește din spar barca că te omor. Nu n-auzi că te împușcă. Ia, ceasa. Barca asta am spart eu, bă, n-ai ce să mai spargi. Ok, mersi că mi-ai zis. E unul în drept. Vezi că și auzi apa aia roșia de spate, am spart-o eu? Bă, oprește din spar barca, că asta am spart eu. Sparte vede astea, dar... Auzi? Te omor. Ce fac, zăpăcitule? Uite, pe săracule pe bă, încerc să fac un stai ce pule, că ai prins ceva? cred că te aude. Mă aude, dar Da, tu mă auzi. uite, să vezi. Păi el e acolo. Auzi? Taci. Ia zi. Bă, da mea și pula în rasa voastră. Regele, bă, ești regele, bă, tu. Tu ce tragi după ei? Băga mea și pula morții și familia voastră să-mi bag. Băga mea și pula rasa voastră să-mi bag. Bă, mă... Fii căzuți, băga mea și pula rasa voastră să-mi bag. Fii căzuți! Tu vă rasa în gură să vă fut eu astăzi și mâine. Scăpați, ziceți-mi